categoria 69 de kilograme se întâlnesc. Deocit de China. Fii atent aici. Hai chinezul! Hai chinezul! Unde ții brațele, bă? Ori, China. În dreapta, atât. Ori, capul, bă. Pune stânga, mă, ține coatele unde trebuie. Altă stânga. Ține, unde dai? Nu-i. Nu ține, bă. Nu ține, bă, că vin la tine. Arată fata cum să boxați. Pune coatele. Tu ești primul, China. Ce tot aștepți? Lasă-l să alerge după tine. Un pas la el. Învârte de-mă ăla, upăr. Hai. Acolo, tot acolo. Unde ți-i bra... Băi! Capul, bă. Băi! Băi, chinezul, boxează, scoate-l și pune-i stânga acolo. Și când e lângă îi dă în burtă acolo. Pune-o în bătă. O luat cu 7 kg mai greu. Atât, sus brațe. Acolo! Acolo! Hai chinezul, dă-i chinezul! Asta-i, bă, du-te la balet acum, albastru. Sparge capul. Nu rămâi acum. Hai, pune-ți. Că spăpat lateral pe care tot te aruncă. Bă, ce te arunci, bă? Ce te arunci? Nu te arunca! Nu te bate, bă! Hei! Chinezul e ciudos, o să se bată până la urmă. China, boxează! Mișcă truncul, mișcă! Atât! Tot stânga, în cap! Acolo! Nu te reglat. Nu te arunca! Gândește-mă! Pune-te! Pune-te! Lasă-l, mă, uite. Auzi, hai chinezul. Au. Fără baterie. Hai, filmează-l pe... Attention. Wow. Hai China! De la Cartaboș. Ce? Dă-te, bă, arbitru din față, că îți dau una în cur. Vedeți, lângă el, dai în burtă, dată ca lumea. Nu stai pe loc, nu stai pe loc. Cao, băi! Pune stega, pune cu pasă, Cătăline. Atât, bravo. Triungul, ultima repriză. Hai China! Cu pasă stega, mă. Pleacă, așa, și ala acum, ce te opri? Hai, China! Și pune! Bine, acolo! De jos! Hai chinezul! Păcărește! Boxează!
Hai chinezul! Numai cu stânga albați, cu stânga albați, bă, cap! Bine, China! Bine, capul, bă, la toți armele, băi! Capul! Hai la col! Băi, boxează! Băi! Gata, acum cu stânga, pe crești! Se tragă timp! Ia, se mai gol! Acolo, se mai bine! Bine, bine! Băi, capul! Băi, gata! Hai chinezul! Chinezul mai puțin, bă! Scoate-l din ring! Pune stânga, nu stau pe loc! Stânga, dă stânga, stânga! Bravo, bravo! Hai chinezul! Pleacă de acolo! Te fuge ăla. Hai bă că nu suntem la fugă. Dă-i în cap, chinezule. Băi, fă box! China, mai un pic, că bate gol! Cu stânga, cu stânga! Hai China! Cu tine, cu barul! Du-te în spate! Așa, pleacă de acolo! Dai China mie! Acum tu pe zi! Pleacă, așa! Bine, China! Asta e. Hai băi, la banciușa. Ce-i dă China? La bus, China! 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 Mai 10 secunde! Pleacă pe picioare! Pune stânga! Pune stânga! Dai! China, finish! Bravo! Nu-i cu mine, nu știu. Iar nu băguți deloc ca el. Nu, dar dai altfel. Bine, chinezul! Stai că mai e Raul, bă! Hai, mereu! Stai mă, stai! Mai cine mai? Hai că mai ies, vreo 12. Dar nu de la noi. Da, eu vreau să-l văd pe la mare. Uite, uite. Care, la Pe halat? piticul ăla mare. Uite pe piticul, sare gardul. Băi, deschidem Ăla-n ușa halat? că dacă pic. Cristi, ăsta halat sau e unul halat? Da, ăla. Seamănă cu Mike Tyson, nu? De ce ăla e bun, bun? Nu știu, a fost la maestru și a fost piticul, știi? Și după ce a plecat el, a rămas piticul. Da? Crezi că da, Așa-l chema piticul și pe ăla. așa zicea. Uite bă, ăștia grasul, o boxează acum. Da, știu, dar nu aș mai tare. Nici eu, mie nu-mi plac. Mergem. Eu mă duc. Vii la mine? Mă duc pe acasă și pe vin. Ha? Mă duc acasă și Dar pe n-am vin. pe ce să ne duc. Învingător la puncte, Cătălin Dă-te. Apindinesei, Nim Timișoara.